La 8 ore fix în stradă pe trotuar o așteptam. Se zvonea din gura lumii cum că fata ar fi cam... Ba mai mult decât atâta. Șoapterele aici, colo, ajungeau până la mine cum că fata ar fi o... Cum și o puțin îmi pasă. Zice lumea cât o vrea. Dacă fata e frumoasă, poate fi și cam și prea. La început făcea fasoane, dar la urmă se lăsă. Ce vrea Domnul de la mine? Domnișoara, aș vrea să... Am vorbit. Noaptea acasă, domnișoara mă aștepta. Șoapte, strângere în brațe, sărutări, etc. Nu mult timp după aceea am văzut cine era. Mă căiesc și acum. Fata, înțelegi, era prea... N-a avut însă încotro. Lucrul, vezi, se petrecu și fiindcă fuse o, mă alese în urmă cu